Într-o galaxie numită Calea Lactee, Soarele și Luna erau doi vecini complet diferiți. Soarele era muncitor, răsărea la timp, încălzea pământul și dădea viață. Luna apărea când avea chef, ba întreagă, ba pe jumătate, ba deloc, exact ca un prieten care citește mesajele, dar nu răspunde. Măi, Lună, eu muncesc non-stop, iar tu doar te plimbi pe cer. Protestă Soarele. Hei, eu creez atmosferă. Fără mine, nu ar exista nopți romantice și mare. Spuse Luna mândră. Dar cel mai tare îl enerva pe Soare când Luna se băga între el și pământ. Lună, iar mă eclipsezi. Păi ce să fac și eu? Vreau atenție. Și astfel, Soarele și Luna își continuă jocul cosmic. El lucra serios, ea se distra. Dar adevărul era că se completau perfect, căci fără Soare, Luna n-ar avea ce să reflecte, iar fără Lună, nopțile ar fi tare plictisitoare.